simplu nume. Nu te ascunde după glume, nu încerca să fii falsă când știi amândoi pe bune. Că tu încă plângi și mă auzi că faci și spume când auzi că vreo amică m-a văzut cu alta pe nume. Hai, încearcă să fii realistă, nu te mai agita că eu te-am șters de mult din listă. Știu poate viața ta este un pic cam tristă, dar te cunosc prea bine și știu că ești optimist. Optimist, știi că-ți vreau doar binele și nu regret decât că mi-ai luat zilele în care aș fi putut să fiu cu altele și altele să-mi încălzească noaptea în pat picioarele. Ce faci tu mai departe nu mă mai privește. În regulă te vreau cu altul, nu mă mai rănește. Uită-l pe cel care zicea mereu că te iubește. De azi tratezi iubirea cu atitudine de pește. Tu zâmbești și spui absolut oricui că ție nu-ți pasă de mine. Ești falsă, ești falsă. Dar tu plângi și nu spui nimănui că de fapt ție nu-ți-e bine. Ești falsă, ești falsă. Putește-mă de ce vrei să-mi spui, nu vreau să aud cu actoria asta să te duci la Hollywood. Poate zici că ți-a trecut, poate că ți-ai tras iubit, dar sigur n-ai uitat nici o seară în care mi-ai șoptit că mă vrei pe viață și că nu mai vrei niciunul. Mă luai în brațe și spuneai că n-o să mai dai drumul. Atât de îndrăgostită, nici nu trebuia să spui. Acum ești iubita lui, dar te simți a nimănui. Știi ce-i ciudat? Că și eu te simt la fel. Vrei să pari că știi ce vrei, dar nu ai niciun cel. E în regulă, du-te să râzi cu fetele. Știam că oamenii slabi și ascund sentimentele. Îți plac glumele? Hai să-ți zic eu una proastă. Ești cumva agricultoare că ai făcut relația varză. Te-am iubit, dar mai scârbit, acum chiar nu mai simt. M-am detașat total, mami, exact ca un pimp. Tu zâmbești și spui absolut oricui că ție nu-ți pasă de mine. Ești falsă, ești